Salutare toată lumea, numele meu este Sebiș, bine m-am găsit la un nou episod. Asta va fi o nouă serie pe canalul nostru. Această serie va fi cu tutoriale. Ok, în tutorialul acesta o să vă arăt cum să intrați pe Status Royal. Asta puteți să faceți și pe Google și să descărcați o aplicație, care aplicația o am eu aici. Status Royal, Clash Royale. O să vă arăt și cum să intrați și Google și să descărcați aplicația. Bun, mai întâi când intrați pe Google aici, o să trebuiască acolo la Status Royal. O să trebuiască să intrați pe Clash Royale. Așa, așteptăm puțin. Dacă vă place acest gen de această serie, puțin serie, nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe, pentru că pe mine mă ajută foarte mult. Așa, o să așteptăm să intre pe Clash Royale. Eu am puțin lag că filmez și de asta se încarcă așa greu, dar o să se încarce el până mâine dimineață. Ok, ok, se încarcă mai repede jos. Așa, ok, intrați aici pe Clash Royale și dați aici la profil, aici, și luați de sub nume, unde scrie la mine Sebi TM, luați de sub nume tagul ăsta, îl scrieți undeva și trebuie să-l aveți scris pe foaie sau ceva, dacă nu țineți minte. Ok, după ce îl scrieți, ieșiți de pe Clash Royale. Ok, și o să intrăm întâi pe Google. Intrăm aici pe Google. Hai. Bun, o să fac niște muturi la mine, dar nu contează. Așa, dați aici la Google Status Royal. Status Royal. Royale, ok. Apăsați aici, adică scrieți Status Royale. După ce ați scris, o să vă dea niște linkuri aici și dați pe primul. Așa. Ok. Aici mai întâi eu cred că o să vă arate niște cărți care au... nu, arată altfel, ok. Da, o să vă arăt și vouă așa. Ok. Așa, bun. După ce scrieți tagul aici, dați căutare. Asta e pe Google. Dați căutare. Ok, și v-a dat profilul vostru. Eu am dat aici refresh profil. O să dați voi, o să puteți da aici refresh profil și o să vă arate exact chesturile care o să vină. Și aici chesturile astea am mai făcut un episod ce chesturile o să vină și astea o să vă arate chesturile și după, dacă dați refresh profil vă arate exact care o să vină. Și astea sunt toate ale mele și o să vă arate și vouă la fel. Deci astea aici calurile, calitatea am un underroot, ultima oară. Da. Bun, aici Google. Acum o să vă arăt aplicația pe care o am eu pe Status, o să vă vină mult mai ușor. Bine, tot merge sau... Dar na. Ori eu la mine e cu Aptoide, mai bine cu Aptoide decât cu Magazine Play. Dacă aveți Magazine Play, nu, e tot același lucru. Ok, eu o să intru pe Aptoide. Și... Ok, scrieți aici. Stați. Royal, o să vă arăt pe aici.
Stați Royal și o să fie aia bună, care am eu, bună, o să fie asta, cu Legend Chest mare, asta, și dați cum să se instaleze. Bun, după ce se instalează, ieșim și cam tot același lucru, dar cum am băgat un update pe altceva. O să vi se încarce și așa, cred, sau nu știu, mi-e așa, pentru abonatul, sigur o să vi se încarce și voi dacă vreți aplicația asta. Da. Ok, o să mi se pare că mai greu că am lag. Ok, să am niște reclame. Dar noi le dăm X și 0. O să apăsați pe King-ul ăsta care vede aici. Ok. Și e cam același lucru. Și același lucru. Doar trebuie să apăsați pe King-ul și tot la fel scrieți tag-ul aici și o să dați refresh profil și tot același lucru. Ok. Cam atât cu acest episod. Uitați tag-ul meu. Da. Doar ce aici mi se pare foarte mai ușor. Aici, pentru că na, e de aici nu mai trebuie să intru pe Google, să scriu, să ara bun. Da, deci dacă vă place această serie, nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe, pentru că pe mine mă ajută foarte, foarte, foarte mult. Și dacă vreți să mai fac tutoriale, o să mai facem, o să mai găsim noi lucruri din care să facem tutoriale. Așa că da, bine, cam după acest episod, dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa! Haide.